Singura biserică cu hramul Intrarea Domnului în Ierusalim din municipiul Caransebeș și-a sărbătorit astăzi hramul. Sfânta liturghie a fost săvârșită de preasfințitul părinte Lucian, episcopul Caransebeșului, în prezența credincioșilor veniți din tot orașul. Răspunsurile liturgice au fost date de grupul psaltic Etos al episcopiei. La finalul slujbei, părintele paroh Florin Ciucur i-a îndemnat pe credincioși la săvârșirea faptelor bune. Vreau să spun că atunci când îl odihnim pe Dumnezeu, Dumnezeu se odihnește întru noi. Avem acest ecfonis la slujba utreniei care spune așa, că sfânt ești Dumnezeul nostru și întru sfinți te odihnești. Și știm că odinioară credincioșii erau numiți sfinți. Cei care erau apropiați ai bisericii se împărtășeau zi de zi. De aceea rezultă că noi, dacă îl odihnim pe Dumnezeu prin viața noastră, prin faptele din viața noastră, Dumnezeu se odihnește întru noi. Toți credincioșii au primit cu această ocazie iconițe cu praznicul intrării Domnului în Ierusalim și ramuri de salcie. Este singura biserică din eparhia noastră care are hramul praznicului floriilor. De aceea am socotit de bine la acest praznic să revenim în această biserică și aici să-L primim pe Mântuitorul Iisus Hristos în cetatea sufletului nostru, așa cum L-au primit locuitorii Ierusalimului din vremea aceea. Și noi astăzi, mai ales în timpul Sfintei Liturghii, L-am primit pe Domnul care a bătut la ușa sufletului fiecăruia dintre noi și a dorit să intre în cetatea din lăuntrul nostru. Pentru că Dumnezeu voiește ca toți oamenii să se mântuiască și la cunoștința adevărului să vină. L-am primit cu bucurie pe Mântuitorul sufletelor noastre și îl rugăm să rămână cu noi până la sfârșitul viacurilor, căci El ne-a promis acest lucru. Biserica din cartierul Nord a fost donată Episcopiei Caransebeșului de Comunitatea Evanghelică de Confesiune Augustană în luna martie a anului 2017.